graniță și tema acestei prezentări va fi frontierele Bucovinei în decursul istoriei. Despre Bucovina nu putem discuta decât de la 1774, de aceea eu am încercat să încadrez și voi spune acestui teritoriu spațiu geografic, începând din Antichitate și încerc să merg până în epoca modernă. Pe scurt, pentru că multe lucruri deja s-au spus despre teritoriu, despre populație, despre tot ceea ce ține de Bucovina. Am încercat să definez câțiva dintre doi termeni, și anume graniță, cap sau frontieră, care reprezintă linia naturală, sau convențională între două state, precum și termenul de Bucovina, care vine din cuvântul slav Buk, ceea ce înseamnă fax, sau, bineînțeles, pe filieră germană Buchland, care înseamnă țara pagilor. În Antichitate putem spune că teritoriul acest spațiu geografic, în statul lui Burebista, a aparținut statului lui Burebista.